Bun găsit tuturor! Începând de astăzi, inaugurez o nouă rubrică pe acest canal de astrologie. Rubrică, încă n-am căzut asupra titlului acestei rubrici, o să-mi vină cu siguranță și titlul, în care vreau să abordez teme motivaționale. De-a lungul consultațiilor mele, întâlnesc subiecte foarte interesante, subiecte de viață și am tot ezitat să încep această rubrică din vari motive. Până la urmă, acum câteva zile, un mesaj primit pe Facebook mi-a schimbat complet percepția, deci absolut complet percepția. Și doamna care mi-a scris nici nu și-a dat seama, probabil, ce factor important a fost în schimbarea, în resetarea minții mele și în începerea acestei rubrici. Am să fac o scurtă paranteză, după care ajung la rubrică și la tema abordată astăzi. Trebuie să recunoaștem, toți avem părinți și uneori părinții ăștia sunt foarte curioși. Părinții mei sunt stalkeri puțin, adică se uită pe Facebook, dar niciodată nu dau like. Ei se uită, eu primesc mii de like-uri, dar niciodată n-am primit un feedback. Doar în telefon. Da, foarte bine ai făcut. Da. Dar uneori mă bucură să mai văd și like-uri de la ei, dar nu s-a întâmplat niciodată, chiar am verificat asta. Apoi se uită pe YouTube și, bineînțeles, cei care țin la tine sunt și cei mai critici. Și acum vreo săptămână, două, mama îmi spunea: nu mai tati în mâini, pentru că tu filmezi prea aproape și mâinile astea par prea mari. Par așa mari și tu ești mare cu mâini mari și... deci nu. Cu toate că eu când filmez, e forma mea de a mă concentra. Eu dau din mâini pentru că sunt captivată de subiect și datul din mâini e ca și cum urmez o cadență. Deci, credeți-mă, e irelevant dacă am eu mâini mari sau mici, pentru că eu nu vorbesc aici despre estetică, eu vorbesc despre astrologie. După care am aflat că am culoarea părului prea roșie și nu e bine, trebuie schimbată și tot lista poate continua foarte mult, cu multe explicații de ce, cum și în ce fel. Și toate lucrurile astea pe mine m-au blocat în începerea acestei rubrici, pentru că îmi doream foarte mult performanță și validare din partea familiei. Mai ales că eu am ales o meserie astrologică împotriva voinței lor. I-am dărâmat, i-am terminat, eu nu mai vreau să fiu în învățământ și nici nu mai sunt în învățământ, nici mă mai interesează subiectul învățământ românesc. Și toate visele, speranțele și cutiuțele în care mă așezaseră frumos părinții mei, li s-au dărâmat una după alta, una după alta. Asta e, voi ați vreo karmă, eu am vreo karmă și ne-am făcut karmă. Și din dorința de a fi perfectă, sau măcar de a valida, uite, de a fi validată și de a-i face mândri de mine, eu am pus în stand-by lucruri care îmi plăceau foarte mult. Îmi place horoscopul zilei, îmi place horoscopul săptămânii, îmi place foarte mult ce fac în zona astrologiei, dar am întâlnit atât de multe situații și cazuri care ar fi bine să fie discutate în subiect public, fără să dăm numele oamenilor, bineînțeles, ci tema să fie abordată, pentru că avem cu toții de învățat ceva. Dar din frica mea de a nu fi din nou criticată, am evitat să abordez, să deschid subiectele astea. Și, oameni buni, eu eram nemulțumită, simțeam că mă rutinez și mie nu-mi place rutina deloc. Și acum câteva zile, o doamnă de pe Facebook mi-a scris un lucru care mi-a schimbat viața. Mulțumesc! Dumnezeu trecuse printr-un eveniment foarte traumatizant pentru ea. Era la spital și medicii, ea spunea acolo că se simțea ca un cobai testat de medici. Dar nimeni nu a întrebat-o cum se simte ea. Medicii se ocupau de partea fizică și de recuperarea ei. Dar niciun medic nu a întrebat-o: măi, ființă umană, dar tu în sufletul tău cum te simți? Toată lumea încerca să-i spună: dar nu-i nimic, ce ți s-a întâmplat, nu-i chiar așa o tragedie, nu-i ca și cum, nu știu, ar fi murit cineva, nu știu în ce fel. Și nu vreau să intru în detalii, să nu spun mai multe despre caz, pentru că e totuși intimitatea omului. Dar ideea era că nimeni n-a întrebat-o cum se simte.
Și ea mulțumea la un moment, în acel mesaj, îmi mulțumea, nu știu dacă i-am răspuns, doamne, oricum, dacă mă urmăriți, aveți răspunsul total acum. Ea mulțumea că făcusem o filmare despre o lună, nu mai știu dacă era lună plină sau lună nouă, în care povesteam oamenilor că emoțiile vor scăpa de sub control și vom plânge mult și ea și explica de ce plângea în momentul respectiv. Acel mesaj m-a impactat foarte mult. Iar fraza pe care ea mi-a scris-o și nimeni nu m-a întrebat cum mă simt eu, a reprezentat clicul care s-a făcut în minte și resetul complet de a spune, ok, eu voi începe această rubrică motivațională și fac ce îmi place. Bun, eu în viață am cam făcut ce îmi place, am cam făcut cu mult război, deci consumul fizic în a obține ceea ce mi-a plăcut a fost atât de mare încât atunci când obțineam ce îmi doream, nu mă mai puteam bucura de el pentru că eram pierdut în emoții războinice. Și asistentul meu, Tudor, odată mi-a spus, Alexandra, tu realizezi că nu mai ai nimic de demonstrat? Tu în acest moment tot ce faci, faci că-ți place, nu mai ai de ce să faci ceva că trebuie. Și iată că am spus ok, intru pe piața românească cu astrologia motivațională, o nouă rubrică, o nouă direcție. Și de această dată, tema pe care vreau să o abordez este cum îți descoperi vocația. Cum îți descoperi vocația? Pentru că sunt convinsă că ați observat că noi în viață primim ștampile după ștampile. Și 99% dintre oameni fac ceea ce trebuie, nu ceea ce vor. Ca în cazul doamnei, ea făcea ce trebuia medical, dar nimeni nu o întreba pe ea cum se simte emoțional. Nici măcar o secundă. De când ne naștem, de când ne naștem, noi suntem în cutiuțe băgați. Ești fetiță sau băiețel? Ai piele albă sau galbenă sau neagră sau nu mai știu ce alte texturi ar mai fi. Ai ochii albaștri, verzi sau negri sau ești blond, brunet, roșcat. Ești într-o țară second hand, ești într-o țară first hand. Ești din Europa, ești din America, ești din Africa, ești din Asia. Peste tot avem ștampile. Tu de când te naști până mori, trebuie să te conformezi unor reguli făcute de alții și pe care trebuie să le înghiți, pentru că nu ai altă soluție. Te naști într-o lume a giganților, pentru că toți adulții sunt mari și înveți că disimulând și amuzându-i, tu poți obține lucruri dacă ești drăguț și simpatic. Mami ți ia jucărele și dacă plângi simpatic, o să te pupe și o să-ți dea, nu știu, trei bombonici. Apoi ești învățat să minți, să disimulezi cel puțin, că nu-i frumos să spui că minți, dar hai să zicem pe românește. Când tu te duci și vezi că șeful tău face greșeală după greșeală, care te poate costa foarte mult în viitor, îți este frică să-i atragi atenția pentru că intri într-un conflict sau poți să fii ostracizat sau poți să fii nedreptățit după aia sau poți să fii chiar dat afară. Nu poți să spui că materia pe care o înveți la școală este perimată pentru că în ziua de astăzi copiii învață niște lucruri, cel puțin la noi în țară. Nu te învață nimeni cum să rezolvi o problemă legată de un credit bancar, dar înveți despre plumb și despre sicrie într-o epocă în care toți avem smartphone. Adică, come on, poate mai fost și alți poeți, nu numai ce se învăța pe vremea strămoșilor noștri. Dar asta e un alt topic. Întotdeauna faci ce e bine, dar nu faci ce vrei. Și apoi ajungi la o vârstă, 18 ani să zicem, când trebuie să iei o decizie. Dar tu nu știi ce vocație, tu nu știi la ce ești bun, pentru că vii din epoca în care ți s-a spus, sau din zona în care ți s-a spus întotdeauna ce trebuie să faci, cum trebuie să faci, când trebuie să faci. Și
Tot ce a contat a fost un rezultat. Vedeți, cel puțin în România. Aici, în Islanda, nu e așa. Când m-am interesat, am fost foarte curioasă. În alte țări nu este așa, dar în România, și nu critic, deci să nu credeți că am eu ceva cu România, acum și eu sunt mai deșteaptă, stând pe ghețar cu pinguin în brațe, nici vorbă de așa ceva, dar am întâlnit cazuri, ca să fac pocket money, bani de buzunar, foarte mulți ani la rând am făcut pregătiri în particular cu copii, pe limba engleză. Și aflam cu stupoare că la liceile, cel puțin din Iași și București, sunt clase întregi unde copiii au nota 10, oameni buni, 10 la toate obiectele. 10! Păi nu se poate, nu se poate, nu ai cum, pentru că dacă ești perfect la tot, ce-ți mai rămâne e să mori. Gata, ești total și absolut, ești echivalentul lui Dumnezeu. Dar ideea este că vii dintr-o zonă de competiție în care orice emoție ți este înfrântă, nu ai timp, tu trebuie să înveți, tu trebuie să înveți, tu trebuie să înveți, nu ai timp să fii copil, n-ai timp să te joci, n-ai timp să te distrezi, tu trebuie să fii continuu sub presiune. Învățând ceva ce nu-ți place, v-ați întrebat vreodată copiii cât le place ce fac? Eu încă am traume la 40 plus de ani ai mei, eu încă visez că dau bacaloreatul. Deci vă dați seama ce impact a avut pentru mine asta? Faci ceva ce nu-ți place și apoi există pretenția să fii și într-o să-ți faci vocația, să fii vocațional așa, să ai o vocație extraordinară, să faci ce-ți place, să fii talentat total. Numai că, din nou, ai o problemă. Poate ție îți place să fii actor și te duci și spui părinților că vrei să fii actor și părinții tăi îți spun, bă, dar din actorie ai să mor de foame, ai nebunii, vai ferească Dumnezeu. Fă-te mamă, neurochirurg sau stomatolog, lasă că-ți face mama cabinet stomatologic. Aoleu, cum să fii tu actor? Sau, nu știu, vreau să mă fac pilot. Păi cum să te faci pilot? Nu se poate. Tot neamul nostru a fost de avocat sau a fost de profesor sau a fost de medic. Cum să te faci, Doamne, iartă-mă, pilot, ai să cazi cu avionul ăla? Aoleu, vrei să te faci stewardeză? Mamă, mai nenorocit, ce o să zică lumea? Și uite așa, de multe ori, în cele mai multe cazuri, din păcate, în cele mai multe cazuri, din păcate, renunți. Renunți și îngropi acele pasiuni și faci meserii care nu-ți plac. Și pe urmă te trezești pe la 35, 38, 40 de ani cu o boală gravă în fața morții și trist. Sau într-o depresie profundă. Sau te trezești că lucrurile nu mai merg în viața ta. Că totul se năruie. De ce? Pentru că tu nu ți-ai ales vocația. Nu ți-ai urmat inima. Nu ți-ai urmat inima. Ideea este că atunci când vorbești despre vocație, trebuie să-ți pui două întrebări foarte importante. Cine sunt? Și de ce sunt aici? Cine sunt și de ce sunt aici? Iar dacă tu, de mic, ai fost învățat să disimulezi, pe parcurs ai uitat cine ești. Ai uitat să fii autentic. Ai uitat. Pur și simplu ești. Și nu știi ce ai de făcut, care-i drumul tău. Dacă te ajută, pot să-ți spun că vocația anihilează comparațiile. Ești tu și atât. Vocația anihilează comparația cu alții. Auzeam, mama e pasionată de astrologie, bravo ei. Și se uita la televizor la un moment dat și îmi povestea că apărea nu știu cine și zicea nu știu ce și de fiecare dată îi tăiam fraza din zbor și când începea să scrie și la televizor, la nu știu ce, da, te rog să taci, pa, eu am plecat din casă. Nu e nevoie să auzi ce a făcut altul, ci trebuie tu să-ți urmezi calea ta. Nu ai de ce să te compari cu altcineva, pentru că aducând comparația în chestiune sau imitând ce face altă persoană, nu mai ești tu autentic. Devii o mască.
Și oamenii simt, pentru că secretul în a fi bun în ceva este să fii autentic, să nu te uiți la ce zice stânga și dreapta, să nu pui la suflet răutățile celor din jur și să faci ce-ți place. În acest moment, când fac această filmare și lansez noua rubrică de teme motivaționale, pe canalul meu de astrologie sunt, mă apropii de 90.000 de subscriberi, 8 milioane de vizualizări pe lună. Dacă mie îmi spui cifra asta, pentru mine cifra asta nu reprezintă absolut nimic. Și știți de ce? Pentru că eu simt că vorbesc fiecăruia dintre voi. Eu nu vă privesc pe voi ca un număr care, nu știu, vreau 100.000, vreau 200.000, vreau 1.000.000 să fiu eu aici pe YouTube, nu știu cine. Nu. Pentru mine, fiecare om care se uită reprezintă o entitate și un suflet. Când mă uit dimineața la ziua anterioară și văd că pe horoscopul zilei am avut 25.000 de vizualizări, 27.000 de vizualizări sau 50-60.000 de vizualizări pe un horoscop al săptămânii, preț de câteva secunde închid ochii și îmi imaginez chipurile voastre și poveștile voastre și cine sunteți voi, cei care mă urmăriți. Și aveți un sens fiecare dintre voi. Motivul pentru care eu tot timpul spun dați subscribe, apăsați butonul subscribe, că mă ajutați, ține de algoritmarea YouTube-ului. YouTube-ul te scoate mai în față, te promovează dacă tu ai subscriber. Ăsta e motivul pentru care e nevoie de subscriber pe un canal. Dar eu nu fac asta ca să ating cifre, ci pentru algoritmare. În schimb, îmi place foarte mult să mă gândesc la toți oamenii care mă urmăresc ca la un om, ca și cum aș vorbi eu cu tine și numai atât. N-am nevoie, nu e nevoie dacă îți cauți vocația de comparații. Fii tu și fii autentic. Apoi, un alt lucru. Dacă ai o pasiune, nu începe cu textul, dar nu o să se câștige bani din asta, nu o să iasă ceva, nu o să fie ceva bun. Trebuie să înțelegi că vocația reprezintă cine ești tu, nu modul și maniera în care îți câștigi existența. Poți să ai două joburi, poți să faci un daytime job în care faci ce să-ți câștigi banii, să-ți plătești facturile și există pasiunea pe care poți să o ridici la grad de practică, de activitate, iar în momentul în care începi să câștigi bani și să poți să-ți plătești, să te finanțezi în viața ta, din pasiunea ta, atunci poți să o faci cu normă întreagă. Dar vocația nu înseamnă modul, nu reprezintă modul în care îți câștigi banii și existența, ci indică cine ești tu cu adevărat. Apoi, nu te aștepta ca vocația, dacă începi să faci ceva din vocația ta, în fiecare zi să cânte, nu știu, trilu-lilu, păsărelele la geam și să fie inoroci zburând pe cer. Da, eu întotdeauna am spus, dacă faci ceea ce îți place, nu muncești nici măcar o zi, nu simți că muncești nici măcar o zi. Este perfect adevărat și mențin în continuare această afirmație. Însă, ai și zile grele. Vocația reprezintă ce îți place, dar înseamnă și teste. Nu ai cum să știi ce îți place până nu faci lucrul ăla și până nu-l faci de multe ori ca să vezi dacă continui să-l faci și mai departe. Dacă continui să-l faci și mai departe. E un test al enduranței. Apoi, îți spun foarte clar că vei avea și zile bune, și zile mai puțin bune, și zile și momente în care să vrei să faci pauze. Dar vocația înseamnă să vrei să faci tot mai puține pauze. Să vrei să faci lucrul ăla cât mai des, cât mai des, fără să te plictisești. Și la sfârșit, vocația înseamnă ce înseamnă, ce aduci tu plus valoare tribului în care ești?
Un autor foarte interesant, vi-l recomand cu mare căldură, Mark Manson. Mark Manson mie mi-a schimbat foarte mult viața. Și legat de această rubrică, când eram în dubiu, Mark Manson a venit cu soluția. El este cunoscut pentru o carte foarte drăguță. Nu știu cum e tradusă în limba română, pentru că eu le citesc în original și urmăresc site-ul tot în limba engleză, evident. Se numește The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Da? Cred că e arta subtilă de a nu-ți păsa, sau, nu știu, deci nu știu cum e tradus în limba română. Și el, vorbind despre pasiune, spunea că reprezintă câtă cantitate de bull, dots, ca să nu spun cuvinte urâte, ești dispus să ingerezi într-un sandwich. Adică, și după aceea a explicat, pentru că era extrem de șocantă afirmația lui. Și explica că atunci când ai o pasiune, ești dispus să mergi până în pânzele albe ca să o urmezi. Doar că foarte mulți oameni nu sunt conștienți că pasiunea e lângă ei și ei urmăresc cai verzi pe pereți. Deci, dacă vorbim despre a-ți descoperi vocația, coboară în tine, vezi elementele care îți plac. Experimentează-le, probează-le, pune-le în practică să vezi cum rezonezi cu ele. Nu te uita în jur la ce spune lumea. Unii te vor ridiculiza, alții te vor jigni, alții te vor șterge din listele lor de prieteni. Alții te vor privi cu suspiciune. Tu mergi pe calea ta. Pe acest drum vei descoperi și oameni care sunt ca tine. Îți vei descoperi propriul tău trib. Vocația înseamnă mult sacrificiu. Înseamnă și momente în care vrei să-ți abandonezi drumul. Dar de fiecare dată revii la el, pentru că e ceva hipnotic care te cheamă. Și v-aș ruga, acestea sunt punctele mele de vedere și opiniile mele despre cum să-ți descoperi vocația. În comentariile voastre, scrieți-mi ce înseamnă vocația pentru voi. Dacă ați avut vreun vis și ați renunțat la el. Dacă v-ați dori să reluați visul respectiv. Și închei prin a spune că niciodată nu-i prea târziu. Chinezii, asiaticii, au o afirmație: viața începe la 60 de ani. Și așa și este. Nu există vârstă pentru a-ți urma pasiunea. Nu înseamnă să renunți la serviciul stabil al cutiuței pentru pasiunea ta. Dacă pasiunea îți aduce mai multă monetizare și te poate susține în viața de zi cu zi, abia atunci vei fi pregătit, a la lung, dacă te poate susține, vei fi pregătit să ieși din cutiuțele pe care cei din jur ți le-au pregătit la naștere. Și pasiunea și vocația este o foame continuă. E ca și cum te arunca într-un lac din a cărui apă nu vrei să ieși pentru că te simți bine acolo, în mediul tău. Aștept să înscrieți, aștept să interacționăm și declar din nou oficial deschis această rubrică motivațională. Ne vedem la alte filmări și despre alte teme motivaționale. Vă îmbrățișez cu drag, pe curând!